Mă bucur ca fiecare seară că vă văd din nou și că putem să continuăm. Cred că aseară a fost una dintre acele seri în care gândirea noastră a fost cea mai profund mișcată, sper, pentru că am încercat să ia microfonul în altul? L-ai oprit? Și cred că în seara aceasta vreau un pic să adâncim gândul. Deci, nu o să mai repet foarte mult, pentru că mai am un alt program în seara aceasta. Și de aceea o să încercăm să facem cât se poate de scurt. Pot să iau și alt microfon dacă nu merge. Iau pe ăsta. Dacă nu iau asta și atunci nu este așa o problemă. E mai bine. Mă deranjează pe mine, dar pe dumneavoastră, care trebuie să auziți. Este destul de lung. Deci, în viața noastră, în viața omului, există un punct în spiritul său, în scoarța noastră. Aceasta este inima. Inima noastră nu se află în pieptul nostru, inima sufletului, ci se află în scoarța noastră. Și acest gând central care se află în scoarța noastră, se află în centrul scoarței și el hotărăște tot ceea ce facem. E un singur gând. Și acest gând, de aceea îl numesc inima, voința este condusă de el și motivația stă la baza lui. Am văzut că noi avem o voință care este deosebită de fiecare alt om, pentru că avem o personalitate a noastră, dar, indiferent de ce voință avem, indiferent dacă suntem coleric sau melancolic sau indiferent ce temperament avem, nu contează temperamentul pentru hotărârile noastre. Indiferent ce voință avem, adică dacă avem o voință puternică sau slabă, nu contează. Ceea ce contează este acel gând care îmi conduce voința mea și acesta este gândul central. E cum s-ar zice inima, adică din el toate hotărârile noastre ies. Și toate aceste hotărâri se raportează doar la un singur criteriu. Și acest criteriu este câștig. Voința mea va face întotdeauna ceea ce îi se sugerează a fi un câștig. Și va evita întotdeauna ceea ce știe că este o pierdere. Această inimă, acest izvor al vieții noastre este predeterminat, adică este axat într-o singură direcție, așa cum ochii noștri sunt făcuți să se uite numai înainte, niciunul nu se poate uita înapoi. Da? Deci, suntem făcuți să umblăm înainte, noi putem umbla un pic înapoi, dar nu prea mult. Deci suntem făcuți să mergem înainte, nu suntem făcuți să mergem înapoi. Exact așa și acest gând este făcut ca să meargă numai înainte. Și anume numai spre câștig. Indiferent
în ce situație este. Și v-am spus aseară că creierul nostru concepe câștigul și pierderea în 4,5 milisecunde. Adică enorm de repede. Și v-am spus aseară că nu este judecata noastră care hotărăște dacă facem un lucru sau nu. Ar fi bine dacă ar fi judecata noastră. Dar nu este ea, ci este impulsul câștigului sau pierderii. Uitați, dacă ne aducem aminte de criza când cei doi turni în New York au fost atacați cu acele avioane. Oamenii ce-au făcut? Cei mai mulți ce-au făcut? Au intrat în panică. Da? Cei mai mulți au intrat în panică, nu știu ce să facă. Unii au înghețat, n-au mai putut să miște, alții au sărit pe geam. Au fost numai câțiva care au știut cum să reacționeze, să-și salveze viața. Dar de ce n-au avut toți judecată? Ca să stea liniștit, să calculeze că, ce trebuie să fac? Pierderea, eminența aceasta, viața mea este în pericol. I-a făcut pe toți să acționeze nu după judecată, ci după impuls. Nevrând să piardă. Pentru că omul nu poate să piardă. El nu poate să-și facă singur o pierdere. Ei au crezut că își salvează viața. Ei au crezut că își salvează viața dacă ei vor sări pe geam. Au crezut că e singura posibilitate să evite pierderea. Deci gândul acesta, dacă noi am ști că în următoarele 3 minute ar fi un cutremur, care ar fi de 7, 8, 9, ce-am face? Pentru că știm că aici deasupra este beton, da? Am fugit probabil repede să ieșim pe stradă, ca acolo când se mișcă toate să nu cadă nimic pe noi. De ce am face aceasta? Să nu pierdem. Da? Să nu pierdem viața, pentru că o iubim, am fugit afară. Cei care ar rămâne, practic n-ar rămâne niciunul. Ar trebui să fie un comentariu, adică zic că mie nu se întâmplă nimic. Dar mai degrabă, hai să zicem că ar fi foc. Înțelegeți? Noi suntem conduși de acest impuls al câștigului sau pierderii. De ce faceți o asigurare de viață? De ce faceți o asigurare de mobilă? Că acum am auzit că și în România faceți asigurare de mobilă sau de avutul din casă. De ce faceți o asigurare ca să nu ardă casa, în caz că e un incendiu? De ce o faceți? Pentru că credeți că puteți evita o pierdere. Asigurarea vă sugerează că s-ar putea să pierdeți casa. Dar câți oameni dintre dumneavoastră e probabilitatea să-i ardă casa? Pentru că fiecare și-o păstrează, nu vrea să o ardă, da? Deci, aveți o pierdere că dați banii aia la asigurare dacă casa nu arde niciodată. Da sau nu? Pentru că asigurarea nu vine să facă o pierdere dacă vă oferă o asigurare. Ea vrea să câștige. Să știți că niciun om nu vine să bată la ușa dumneavoastră decât vrea să câștige ceva. Mă sună câteodată anumite birouri de asigurări, de management, nu știu ce, că crede medicii au bani și așa mai departe. Mă sună și zice, vrem să vă evaluăm ca taxele, ca să nu... Și facem totul asta pe gratis.
Acum să știți că atâta știu și eu, că nimeni nu mă sună pe mine din dragoste, să știți. Nu mă sună că vrea mie binele. Dacă nu vrea măcar și binele lui. Nu există un impuls în om decât acela să câștige. Ați văzut vreo reclamă care zice, haideți să cumpărăm, dar nu-i bun. E absurd. Alegeri. L-aveți pe domnul Băsescu acum, nu? Președinte. Știu că eu nu mă bag în politică niciodată, nu m-am băgat, dar tocmai în ziua când au fost aceste alegeri între Băsescu și cine mai era? Joana. Și am auzit că Joana a câștigat. Prima seară la 8 s-a spus Joana a câștigat. Și colegul cu care am vorbit tocmai pe Skype mi-a spus, Joana va pune un sas prim-ministru, nu? Sau din Sibiu. Și eu sunt sas și sași sunt și ei, sași, adică naționaliști. Și cum suntem toți, mai mult sau mai puțin. Și am zis, nu se poate, nu o să ajung niciun sas să fie prim-ministru în România. Da? Și oricum nu s-a întâmplat, nu? Dar, vedeți, când oamenii se prezintă, vor să vă facă un bine, un câștig sau nu? De ce îi alegeți? Să vă facă un bine. Dar am auzit tot aici în convorbirile cu dumneavoastră că în România se dă acum o lege sau s-a dat că se taie 15 sau cât la sută din pensii și 25 din salarii. Deci iată că oamenii acum nu mai iubesc pe președinte sau eu ce știu pe cine credeți vinovat în toată treaba aceasta. De ce? Poftim? Și la medici, da, bine, dar la toți, adică sunt toți tăiați în aceeași situație. Și vedeți, de ce vă supărați dacă vi se taie salariul? Ar trebui să fiți fericiți, nu? Dar vedeți, ceea ce vă supără și nu vă lasă să dormiți noaptea, e că credeți că tăierea salariului e o pierdere. Dar interesant că biologia noastră se supără dacă noi credem că pierderea salariului este o pierdere. Se supără, că nu ne lasă să dormim. Ne bate inima mai tare sau ne supărăm, suntem nervoși. E totul de aici. Dar puteți să ieșiți din ea? Știți de unde vine supărarea? Vine că mă simt incapabil să schimb situația. Da? Orice om care devine nervos pentru că nu vede o scăpare în acea situație. Și de aceea se supără, dar îl ajută ceva supărarea? Îl ajută supărarea pe politică sau pe situație, pe sistem? Nu, numai pe el îl distruge. De aceea am încercat aseară să vă explic că dacă corpul meu, adică sistemul meu limbic, îmi face emoții negative, eu cred o minciună. Adică, în afara mea se întâmplă ceva, ceea ce mă face pe mine să cred că am o pierdere și astfel eu mă distrug. Dar eu cred că pierderea e reală. Dumneavoastră credeți că, într-adevăr, 3 milioane mai puțin în pensie este o pierdere. Nu? Dar este sau nu este pierdere? Mă bucur pentru sinceritatea voastră că spuneți că este. Eu vreau să vă explic și vreau să vă conving că nu este pierdere. Pentru că biologia spune că nu este pierdere. Pentru că dacă ar fi adevărat, atunci corpul dumneavoastră nu s-ar supăra.
Și credeți numai că este o pierdere, pentru că primiți prea puțin pentru cât ați muncit. Nu? Și vi se taie. Primiți prea puțin. Asta înseamnă că cine vă conduce voința și acțiunea? Guvernul, nu? Sau cei care fac legea. Pentru că guvernul sau conducerea stă undeva bine în București, bine Pitești, nu e așa departe, dar la noi în Germania, eu unde stau în sud, la Berlin, e destul de departe. Și zic că ea din Berlin hotărăsc ceva și omul din Weinheim moare că ăia hotărăsc ceva. S-a făcut o lege, nu de mult în Germania, că în restaurante să fie interzis să se fumeze. O lege bună. Așa zicem noi. Dar curând a apărut în ziarul nostru, că aveți și dumneavoastră probabil, e în Germania Bild Zeitung, adică, nu știu, adevărul, nu știu ce ziar, dar unul care e foarte, foarte public și aduce senzație așa în el, zice, un om un posesor de restaurant se sinucide din cauza că nu mai poate să fumeze da? Pentru că își pierde clienții. Da? Deci, oamenii, dacă nu mai poate să fumeze la restaurant, nu mai vin să mănânce la restaurant. Și el se sinucide din cauza că guvernul a dat această lege. Vi se pare absurd, nu? Dar așa este, așa funcționează mintea noastră. Noi credem că alții de departe apasă un buton și noi sărim pe geam. E corect sau nu? V-ați place să fiți sclavi? Vă place să fiți sclavi? Nimeni. Vedeți, biologia noastră ne învață că sclavia este rea. Eu am o teză pe care am să vă prezint tot mai mult. În biologia noastră, corpul nostru așteaptă ca noi să avem o voință liberă. Adică trebuie să fim absolut liberi ca să putem să îi dăm biologiei ce trebuie. Dar dacă eu sunt dependent de pensie, sunt liber sau nu? Dacă eu sunt dependent de salar, sunt liber sau nu? Da sau nu? Nu, nu sunt liber. Și vedeți, biologia însă așteaptă ca eu să fiu liber și să nu fiu sclavul nimănui. Boala o văd ca urmare a lipsei de control asupra vieții mele personale. Libertatea pentru mine înseamnă că pot la orice clipă, la orice oră, să îmi satisfac toate nevoile de viață. Adică pot să beau apă, pot să respir și am eu în controlul meu toate acestea. Și eu consider că putem să fim absolut liberi. Adică noi suntem dependenți de aceste nevoi, dar suntem dependenți de aceste nevoi, dar boala intervine că nu le mai putem da corpului. Boala intervine atunci când eu trebuie să dau corpului meu dragoste și nu-i mai dau. Pentru că altcineva m-a prins. Altcineva mă ține legat. Și eu nu mai pot să judec și să acționez liber. De aceea, biologia are la baza ei un principiu absolut altruist. Altruismul este singura posibilitate de libertate absolută. Și am să vă explic.
Vedeți, biologia umană, ca și pomul acela de afară, sau haideți să luăm o roșie, că eu iubesc roșiile. Cine dintre dumneavoastră ar pune o roșie să semene o roșie dacă ar ști că ar primi numai o singură roșie ca recoltă? Ați merge și ați spune-o? Nu. Dar spuneți-mi, ce are roșia un avantaj pentru că face roșii? De ce roșia face roșii? Poftim? Vedeți, cireșul. De ce face cireșul? Ce avantaj are el că face cireșul? Vedeți, noi spunem că să se mulțească. Nu este adevărat. Nu se înmulțește. Roșia, prin aceea că face roșie, nu se înmulțește. Biologia ia nevoia ei din pământ sau de unde vine soarele și asta ce are nevoie roșia și produce un product care ei însăși nu-i aduce nici un folos. Ce se întâmplă cu ea când a venit toamna? S-a dus, s-a uscat. Și pentru cine a produs? A mâncat ea roșiile? Zero. Și acum evoluționiștii vin și spun, păi are interes să se înmulțească. Nu e așa. Pentru că dacă ar avea interes să se înmulțească, de ce face numai semințe? Haideți că are interes să se înmulțească, face numai semințe. Dar ea nu face semințe? Mâncăm semințele? E roșie acolo ca să facă semințe sau să facă roșii? E cireșul acela acolo să facă semințe sau să facă un fruct? Să facă un rod? Pe care cine să-l mănânce? Altcineva. Altcineva. Uitați, întreaga biologie trăiește după un principiu. Iau ca să dau. Ia toate nevoile de bază, biologia o ia ca să dea. Nu există cei care vin și spun că planta roșia face roșii ca să se mulțească. În primul rând, ea nu face semințe. În al doilea rând, semința aceea de roșie, care noi o scoatem din roșie, ce se întâmplă cu ea când o punem în pământ? Moare. Înainte, ca să poată să aducă rod, ea moare. Nu există egoism în natură, știți? În natura biologică, totul este altruism. Și puteți să luați orice sistem biologic. Și o să vedeți că el ia, pentru că are nevoie să ia acele nevoi de bază, dar le folosește nu pentru el însuși. Roșia și pomul și orice pom fructifer face ceva pentru ceilalți. Pomii noștri, de ce îi avem în pădure? Ca să ne facă oxigen. Noi le dăm bioxid de carbon, animalele dă bioxid de carbon și pomul ce face din el? Ia ca să dea. Are nevoie normal și de soare ca să facă oxigen, să facă transformarea. Dar în natură, în biologia noastră, sistemul, principiul este altruismul. Adică există o singură motivație. Iau pentru a da. Și aceasta este motivația care voința noastră ar trebui să fie condusă.
Altruismul, în comparație cu mândrie și egoism, știe că nu are nimic și știe că nu poate să producă acel lucru. Mândria spune, eu pot să iubesc. Altruismul spune, eu nu pot să iubesc. Egoismul spune, eu am. Altruismul spune, eu n-am. Aceasta e diferența. Pentru că biologia, vedeți, ea spune că n-am oxigen, am nevoie. De aceea trebuie să iau. De ce respirăm? Că avem nevoie. Trebuie să iau. De aceea, altruismul explică gândul central printr-un principiu foarte simplu. Iau pentru a da. Aici, egoismul, pentru că am, dau întâi. Ca să primesc. Este tocmai opusul. Dar este un opus foarte șiret. Pentru că în ambele lucruri stă verbul a da. Și atâta timp cât omul dă, nu devine bolnav. Hai să spunem că ești într-o relație pur și simplu egoistă cu cineva, afacerea îți merge bine, ești mereu în câștig, cum te simți? Bine. Dar criza, vine lovitura, în care tu îți dai seama, aha, eu trăiesc din alții și eu credeam că sunt independent. Biologia noastră are nevoie de o motivație care să fie în conformitate cu ea. Și altruismul ce face ca câștig? Ca să aibă câștig, omul altruist ce face? Dă! Pentru că întâi trebuie să ia, dar ceea ce ia, nu? Face ca să dea. Și cu cât dă mai mult, are cât? Câștig mai mult. Roșia, cu cât are câștig mai mult? Cu cât face mai multe roșii. Că altfel n-am pune eu. Dar noi uităm ca oameni că biologia noastră, pe care noi trebuie să o folosim, cu voința noastră, trebuie să fie la fel. Deci cu cât dăm mai mult, cu atât avem mai mult câștig. Și care ar fi pierderea? În altruism? În altruism, pierderea ar fi să păstrez ce am luat. Deci dacă eu iau, de exemplu, apa. Dacă planta ar lua apa din pământ și zice, o mențin pentru mine. Și n-ar băga în roșie. Ce-ar ieși? N-ar avea roșii. Deci planta nu face astfel. Dar noi ca oameni, când primim un salar, de ce luăm? Am dat întâi, am muncit, nu? Acum îl primim, dar ce facem cu el? Mergem să ne cumpărăm haine faine, ne cumpărăm mașină. Pentru cine? Pentru mine. Aceasta înseamnă primesc ceva și păstrez, pierd. Dacă țăranul ar merge la piață sau la câmp și aduce merele acasă sau cartofii și pune foarte frumos în pivniță, dar nu-i mănâncă niciodată. Ce se întâmplă cu ei? Are vreo câștig? Nu, a muncit degeaba. A făcut muncă multă, a strâns, până la urmă ca să ajungă acolo că dacă nu mănâncă, cartoful ăla nu i-a folosit la nimic. Deci cine păstrează ceea ce i s-a dat, pierde. De aceea altruistul e singurul care are la atitudinea sa câștigul și pierderea în propria sa mână. Aici, câștigul și pierderea nu este în mâna mea, ci este în mâna celorlalți. Cei care îmi dau salar, cei care mă
laudă, cei care mă critică, sunt societatea din jurul meu, mă duce după cât îmi dă sau după cât îmi ia. Omul este cel mai ușor de condus când îi iei ceva. Cel mai ușor. În Germania, acum cu criza, vine omul, e la servici, toate știrile se spun că dacă pierzi serviciu nu mai ai nicio șansă. Omul ce face? Patronul zice, folosesc ocazia, mă duc la angajatul meu, îi spun, trebuie să facem economie, trebuie să vă dau 100 de euro mai puțin, dar trebuie să lucrați 3 ore mai mult. Și ce face omul? Zice, e mai mare pierderea dacă ies de tot din servici. Așa că rămân sclav. Rămân sclav. Dar cum mă simt? Nu duc aur, duc gunoi, nu? Pilda de aseară. Deci, devine frustrant, devine bolnav, că e în pierdere. Și știe că e în pierdere, adică muncește mai mult, primește mai puțin, știe că e nedrept, că Dumnezeu ne-a dat o judecată a dreptății, dar n-are încotro. E ce? Sclav. Eu am descoperit sclavia mea într-o zi, după 4 ani și ceva, 2004 am început și 2007, în octombrie, am intrat cu cabinetul meu în minus. Și am fost cam supărat pentru că am zis așa, eu am descoperit și văd că pot să-l ajut pe om, dar aveam pacienți mai puțini, pentru că atunci când îți iei timp pentru pacienți nu poți să faci mult. Da? Și cumva eram supărat pe Dumnezeu, adică în sensul acesta eu fiecare dimineață ies ca să vorbesc cu dânsul și am ieșit la mijlocul octombrie și mă uitasem marți seara pe programul de miercuri. Și miercuri e zi scurt în Germania, deci după masa medicii nu lucrează, și am văzut că pentru 5 ore aveam 5 pacienți. Și dacă v-am spus aseară 27 de euro pe pacient, cât câștigă ziua aia la 5 persoane? Nu poți să-mi plătesc chiria la cabinet pe ziua aceea, dar mai ales și ajutoarele care le-am acolo. Și m-am dus în pădure și am spus lui Dumnezeu, am spus așa, nu înțeleg. Mi-ai dat atâta cunoștință să le pot explica oamenilor de unde vine boala. De ce îmi trimiți așa de puțini pacienți? Că numai 5? Nu? Că eu nu pot să-i mă duc pe stradă să-i trag la mine să vină. Trebuie cineva să-i aducă în cabinet. Și gândul care a venit ca răspuns a fost, de ce mă întrebi? De ce mă întrebi? M-a surprins gândul. Și am zis, de ce întreb? De ce am întrebat? De ce am întrebat? Vedeți, eu mă duc la Dumnezeu și spun, Doamne, vezi că Tu ești de vină, că eu aș putea să lucrez mai mult, dar Tu nu mi-aduci destul. Dar aveam interes la pacient sau aveam interes la mine? La cine aveam interes? Vroiam eu ca să-i vindec pe pacienți? Nu! Eu vroiam să fiu un câștig la cabinet. Pentru că eram dependent de pacienți. Adică mi-am dat seama că eu trăiesc într-o codependență. Pacientul vine, îmi dă un ban și eu îi dau și eu ceva și amândoi suntem satisfăcuți. Dar până unde duce aceasta? Duce până la criză. Într-o zi unul se duce și pune un afiș în ziar, doctorul ăsta este nu știu ce, nu știu cum. Ce fac eu atunci? Sunt în pericol sau nu? Nu sunt. Sunt doar dacă cred că aceasta este o problemă, dar dacă o văd ca o șansă de reclamă bună, vedeți, noi nu știm că suntem egoiști. Adică nu știm unde suntem egoiști. Și în acea zi, când mie mi s-a făcut clar că eu nu sunt altruist cum credeam eu că slujesc pe pacient.
Eu credeam că eu îi fac bine la pacient, dar de fapt, în spatele meu îmi făceam cui bine? Mie! Mergeți la un medic și întrebați să vă facă consultație degeaba. Mergeți și spuneți, uite, sunt sărac și n-am cu ce să-ți plătesc, dar sunt bolnav. Deci e absurd, nu? Nici nu aveți curaj. Da, nici nu aveți curaj. Dar exact această hotărâre mi-am luat eu în acea zi. De mijlocul octombrie 2007. Am spus, Doamne, de acum încolo lucrez degeaba. Adică, nu mai lucrez să văd cât bani câștig. Până atunci controlam fiecare seară, sau aproape fiecare seară, câți pacienți am câștigat destul, îmi ajunge. Dacă venea un pacient particular, trebuia să-i fac multe investigații, că pe investigații primești bani, că ăsta trebuie să-l suci, că are lapte, nu? Și ceilalți săraci de normal, n-ai ce să iei de la ei, deci termin repede. Nu-ți dai atâta silință. În Germania sunt tot mai multe, clasa aceasta, pacienții particulari au altă intrare în cabinet decât ceilalți. Că ăștia sunt clasa întâia, nu? Și pentru el, doctorul își ia mai mult timp că are un venit. Pacientul particular crede că doctorul mă iubește. Noroc bun. Are interes la mălai, nu? Asta e interesul. Dar să vedeți ce drăguț e cu voi dacă sunteți mai bogați. Nu? Ce doritor e să vă ajute. Dar el n-ajută din... Nu-i plătiți socoteală. Da? Am avut un pacient, prima zi mi-a venit pacientul particular, pacientul numărul 9 în prima zi, și omul ăsta nu mi-a plătit nicio socoteală. Dar venise de foarte multe ori și îmi făcusem socotel de vreo 500 de euro. Și am rămas într-o situație că nu știam ce să fac cu el. El îmi tot primitea. El venea, îi făceam o socoteală, eu dădeam, că trimiteam acasă, și el zicea, plătesc, asigurarea nu plătește, nu știu ce. Și m-am dus pe la el, că avea un business mic acolo în centru, am trecut și pe la el, zice, hai, stai să-ți dau 10. Zic, nu trebuie să-mi dai socoteala. Însă am auzit de la colegii mei că el așa face, nu plătește socoteli la medici. El merge, se lasă tratat, dar uită să mai plătească. Și doar cu judecători și da, peste poți să-l prinzi. Dar eu din principiu nu fac acest lucru. Adică așa m-am rugat la Dumnezeu, zic, ce să fac? Să mă duc la judecător? Zic, nu mă duc. Dar Dumnezeu mi-a dat în minte că omul acesta făcea așa, el venea la medic, se lăsa tratat, primea socoteala și apoi el dădea socoteala la asigurare, primea banii de la asigurare și își plătea lui problemele și datoriile și nu le dădea mai departe. Și pentru el asigurarea devenise o chestie, o sursă de câștig. Și când mi-am dat seama de acest lucru, că el mi-a spus că asigurarea i-a dat banii, dar n-a avut să-mi dea și nu știu cum, am zis, stai așa, ce să fac? Și Dumnezeu mi-a spus, îl tratez degeaba, dar nu-i mai trimis socoteală. Și a venit la mine și am spus, uitați, vă tratez, dar nu vă mai dau socoteala. Până nu mi-ați plătit celelalte socotel, nu vă mai trimit nicio socoteală. Știți ce s-a întâmplat? Pacientul nu a mai venit. Înțelegeți? Deci, la mine sursa s-a încheiat. Trebuie să închei. Vreau să vă spun. O să încep mâine și mâine seară o să încerc să ajungem la o concluzie din aceasta. Noi trebuie să știm un lucru. Există o incompatibilitate între ceea ce biologia noastră așteaptă și ceea ce motivația mea se folosește pentru ea. Biologia mea așteaptă, adică mâna mea așteaptă ca să fie folosită din altruism pentru altul. Dar voința mea folosește mâna pentru mine. Și astfel eu abuzez trupul meu
într-o direcție greșită. Și atâta timp când în această gândire am câștig, e în ordine. Nu simt. Dar în momentul crizei, boala apare. Pentru că atunci apare gândul pierderii, din care eu nu pot să intru. Altruismul mă învață că trebuie să iau, dar atâta timp cât dau mai departe și cu cât dau mai mult, primesc mai mult, îmi merge bine. Și cabinetul meu astăzi, deși mi-am schimbat direcția, lucrez tot mai mult, am tot mai multe cazuri foarte dificile, dar cu cât am cazuri mai multe dificile, am venit mai puțin. Pentru că toate consultațiile mele le fac din capul meu degeaba. Dacă asigurarea îmi dă ea 27 de euro, iau. Dar nu mai mă uit în calendar, nu mă mai uit fiecare seară să văd dacă câștig ceva sau nu. Eu îmi dau seama că așa cum lucrez, eu nu pot să supraviețuiesc. Nu pot. Trebuie cineva și trebuie acel Dumnezeu care ne-a promis că dacă noi dăm, ne va da să avem destul să ne încredem în El. Și eu fac acest experiment și încă nu sunt la sfârșit. Și poate dacă Dumnezeu ne mai dă ocazie să ne mai vedem și altă dată, o să vedeți că întotdeauna voi fi în viață. Pentru că Dumnezeu mi-a asigurat hrană, apă și îmbrăcăminte. Și asta e destul. Și pentru asta n-am nevoie de bani. Da? Folosesc banii pentru această lucrare și să știți, o să intrăm în altă zi mai adânc în această, vreau să vă las să mergeți acasă, să vă gândiți așa. Noi trebuie să ajungem în unison cu biologia. Noi trebuie ca de aici să ajungem aici. Și atunci boala din viața noastră dispare. 90% din boli vin că există o incompatibilitate de ceea ce așteaptă biologia, de ceea ce eu o folosesc pentru a face. Vă mulțumesc pentru ascultare.